Salam reggaeton, salam reggaeton. Tăiat. Bună, bine te-am regăsit la un nou episod din seria Bunătățile lui Țunții. Azi vom face două batoane proteice, unul cu pudră proteică din zer, iar cel de-al doilea va fi unul vegan. Pentru început voi pune pudra proteică din zer cu aromă de cookies, mai exact 3 cupe. Voi mai pune o cupă și jumătate de sirop. Și voi mai pune bucăți de ciocolată cu un conținut de 90% cacao. În cazul în care aveți picături de ciocolată, mai bine. Și le amestecăm bine, bine, bine până obținem o pastă. Acum voi lua pasta de baton și îl voi mai frământa puțin. Puteți folosi ori o hârtie de copt, ori tot așa o planșă. Ori în cazul în care aveți o pungă din aceea cu clips, și aceea e ideală. Acum voi pune aceste batoane la rece și ne vom apuca de cel de-al doilea baton. Acum ne vom apuca de batoanele vegane. Voi pune 2 cupe, adică așa, de pudră proteică, 2 cupe de ovăz, o lingură din dulceața de afine și unt de arahide. Iar la final voi mai pune jumătate de cupă de sirop. Amestecăm totul până ce obținem din nou o pastă. Cea mai mare problemă la aceste batoane cred că e faptul că trebuie să ai multă răbdare și brațe. Nu? Brațe. Așa. Dacă nu aveți acest sirop, pe care puteți găsi pe site-ul celor de la Vitabolic, atunci puteți adăuga și lapte vegetal, dar atenție să nu se moaie foarte tare fulgi de ovăz. Iar acum aluatul pe care l-am obținut îl voi transfera pe o planșă. Opa. Și începem din nou să modelăm. Iar acum îl voi pune la rece alături de frățiorul să se întărească și apoi îl mâncăm. Hai! Așa arată batonul nostru, este gata. Am obținut un baton gigantic pe care îl voi tăia în 4. Bun, și încă o dată. Pac, pac. Gata! Și așa arată. Îi plin de ciocolată, după cum se vede. Și a durat aproximativ 15 minute până să fie gata, deci se face super mega rapid. Acestea sunt batoanele vegane, s-au întărit, iar acum deasupra voi stropi cu puțină ciocolată topită, tot acea ciocolată de 90% cacao. Și suntem gata. Sper că v-a plăcut această rețetă. Până data viitoare vă doresc multă sănătate și să ne vedem cu bine. Pa!